La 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 la. La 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 la. Au fost odată ca niciodată, că dacă nu ar fi nu s-ar povesti, un moș și o babă care trăiau la marginea unui sat și care se ocupau mai mult cu grădinăritul. Ei, în fiecare primăvară, bătrânelul, harnic așa de fel și muncitor nevoie mare, planta în grădiniță legume fel de fel. Îngrija zilnic de răsaduri, le stropea, le plivea și aștepta să-i crească legumele, dacă se poate să fie mari, bogate și cât mai gustoase. Dar să vezi grozăvie, în grădina bunicului crescu o ridichie uriașă, cum nu s-a mai văzut vreodată. Întâi s-a făcut așa de o șchioapă, apoi s-a umflat cât un butoi, până a ajuns mare cât un copac. Bunicul se minuna tare, nu mai văzuse în viața lui o ridichie așa de uriașă, care să crească neîncetat. Așa că unii dintre săteni trecură pe acolo și constatară: eu așa ceva n-am mai văzut, cum este posibil să crească o ridichie atât de mare? Iată că veni și vremea recoltei, iar bătrânelul se gândi să scoată ridichia din pământ și să o ducă la târg, de ce nu? Poate face și el un bănuț. Apucă zdravă în frunzele ridichii și trase cu putere. A tras, s-a tot muncit și dă-i și dă-i. S-a chinuit săracul mult timp, dar ridichea nici că s-a urnit din loc. Văzând că ridichea nu iese din pământ, a strigat după băbuța lui: "No, femeie, vino de mă ajută să scot ridichea asta din pământ, că nu pot să o scot." Bunica a venit și ea în grădină. Hei, grozăvie mare cu ridichea asta! Trebuie să tragem cu toate puterile, că nu știu dacă putem să o clintim din loc. Ei, acum ne punem nădejdea în Dumnezeu și o scoate-o noi. Bunicul apucă din nou de frunzele groase, iar bunica l-apucă de după mijloc și începură să tragă din nou. Tragi așa! Dar ridichea nici vorbă să se clintească. După ce au încercat în zadar să smulgă ridichea, bunicul și bunica s-au gândit că ar fi bine să o cheme și pe nepoțică. Hei, Ioana, vino să ne ajuți! Da, bunelule dragă, vin acum! Haide, ne ajută să scoatem ridichea asta! Bunicul trase din nou cu putere de frunzele ridichii, bunica îl ținea de mijloc, iar nepoțica apucase de poala bunicii. Și-au tras, și-au tot tras, dar ridichea nici vorbă. Iarăși nu se clintea. Ce vom face de acum? Zise bătrânica. Ridichea nu vrea să iasă din pământ. Avem nevoie de ajutoare. Iată că veni și cățelul. Așa că în grădină bunicul trăgea de frunzele ridichii, bunica îl ținea de mijloc, nepoțica trăgea de poala bunicii, iar mai la urmă cățelul apucase și el cu dinții de rochița fetiței. Și dă-i și trage, și dă-i și trage. Dar ridichea chiar că nu ieși din pământ. Au chemat apoi pisica, miau, și au tras împreună iar de ridiche, dar fără izbândă. Apoi cățelul și pisica au venit cu ideea să-l cheme în ajutor chiar și pe șoricel. Astfel că în grădină erau de acum bunicul, bunica, nepoțica, apoi cățelul, pisica și șoricelul. Au tot tras din răsputeri până când ridichea a început să iasă câte puțin din pământ. Când au scos-o cu totul, șoricelul, mândru de nu-și mai încăpea în blăniță, s-a lăudat tuturor. Toată lumea zice că sunt mic și că nu am putere, dar iată-te, dacă nu eram eu, n-ar fi reușit să scoată ridichea din pământ. Așa că dacă și voi aveți o ridichie de scos din pământ, să mă chemați, că vă vin în ajutor. Chiți, chiți, chiți! La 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 la.